Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să jucăm Brawl Stars. Așa. Ce brawler să-mi iau? Ok, hai să facem. Vreau să jucăm cu ăsta. Ok. Început. Ok. Tara! Hello! Uite-o pe Tara. Tara e mortă. Nevermind. Nevermind. Bum! Easy noob. Recarcă-ți odată arma. Dăm aici. Caz de aproape o să murim. Ne ducem acolo. Bum. Bun. Easy. Easy. Dăm o Nu, o lăsăm acolo. Sau nu, o lăsăm în mijloc. Uite, nu aici. Ok. Ha, mă, tu pe să te lupți cu mine? Nu, Ems! Cea mai enervantă Ems. Easy. Easy. Hai la Brawl Hockey cu... Nu aici. La Brawl Hockey cu... Unde-i? Ăsta. Easy. Doamne-i batem. Nu. Bine. Pas, Broberry. Nu, Franculeț. Gol! Bine. Bum. Dă-i, reîncarcă-ți arma. Ce armă, mă, că n-am nicio armă. Gol! Easy. Frumos. Îmi trebuie abilitatea la ăla. Nu. Ia mingea! Nu. Și Kabum! Nu, i-am dat la Frank. Gol! Bine, mă! Bine, mă! Nu, bă, deci aici. Bum. Hai, bă, am dat
pase în loc să dau aici. Dă-i! Bine, Broberry! Brobei! Nu i-am dat pas la Sandy. Nu, sunt bun. Nu, ursul. Aleluia. Bum! Bum! Nu, trebuie să rezolvăm asta. Kabum! Kabum! Ba, păi easy. Ce fac mă ăștia? Stau degeaba. Îi batem. Dă-i! Gol! 7 minute, numai 2 meciuri. Doamne ferește. Iar m-a spawnat acolo. Aia. Hai bă, și eu. Bum! Hai bă, du-te minge. Bum! Frumos? Nu, nu e frumos. Bum! Hai, bă, bine că mi-a dat spike-ul. Hai, bă, ce brawler e ăla? Hai, bă, Brobei. Hai, bă, mori, Doamne. Ești bun. Ești bun, Kit. Bine. Uite Kitul ăla cum moare. Nu, ce brawler e ăla? Îi dă cu puterea minții. E chiar enervant. Du-te încolo de prostia ta de... Hai bă, Câiro. Dă-i gol. Ce faci? Oricum câștigăm.
Bum! Bine! Easy. Easy, easy. Easy. Ok. Cam atât a fost, fraților. Hai, pa, pa! Nu uitați de like și subscribe.